Noaptea, mă, au venit toți, mă, socrii, frații, a vorbit Raluca cu toți și mi-a făcut surpriză și mi-a cântat la mulți ani, mi-au adus torți, cadouri. Bă, am plâns și aseară, deci, mamă, nu bine vă românește. Deci n-ai, vai, lăsați-mă în pace. Bă, plânge, mă, uite-l cum plânge, băi, plânge. Deci, mare frumusețe de... Vai, de capul meu ăsta. Deci, frumos, frumos. Tu ești mare. A început ziua, deci a început noaptea, de fapt, că de la 12 noaptea au început lacrimi de bucurie și de fericire. Hai, ce frumos. Abia aștept să ajung acum la mireasă. Dar bine, la mireasă trebuie să fiu bărbat, știi? La mireasă trebuie să fiu bărbat, trebuie să arăt nu că plângi. eu sunt ăla care, da? Stăpânul casei, a? Stâlpul casei. Trebuie să fie, ți-ți dai seama că și ea a plâns cu ea mireasă ziua bună, e clar că a plâns. După un moment plin de emoție, sinceritate, lacrimi și cuvinte frumoase, Pepe își reia rolul de bărbat al familiei și se ocupă de organizare. Fii atent, mă bag eu ultimul, că pe mine mă așteaptă toată lumea, mă bag eu ultimul după nașe. Coboară primul Măruță, a doua Andra și eu ultimul. Ok, fac schimb de locuri eu. Da. Ne dăm jos după ce ne deschizi tu ușa. Vine șoferul și când spui tu atunci. Bine, te pupa. Pa. Facem așa. Mă mut eu acolo în locul tău, Da. nășică. Coboară ei după ce... Nici voi nu deschideți ușa. Iese nașul primul, îți dă ție mâna, ieși. Da. Buchetul meu, de la cine le iau pentru mireasă? E la mine. Mă aștept cu el la ușă, da? Să rămână mult, mulțumesc. Și eu ies ultimul, știi? Să rămână. Da, perfect. Păi, asta povesteam cu Andra, că ce om ești tu și ce suflet ai și cum e familia ta, cum ești tu, cum e Raluca, cum sunteți toți, știi? Asta contează de fapt cel mai mult, să știi. Și când văd lacrimile alea în ochii tăi, o să plâng iarăși. Da, mi-a cântat de Maria, m-a spart. M-au spart. Sună telefonul într-una, oricum n-am mai răspuns la nimeni de 6 ore. Să nu te mai suni acum, gata, evenimentul Nu trebuie mai să te contează, bucuri de gata. gata, nu mai contează nimic. Ajungem foarte bine. Cât mai facem? Nu mai facem mult, Nu, 2 minute maxim, am ajuns deja. 2 minute maxim ajungem. Mergem noi direct în casă. Noi ieșim ultimii. Deci voi doi intrați în curte direct, da? Și aici trebuie să las cuiva pe ceva încăleată, tot așa, bănuți? Probabil, dacă e Deci goleată, să las eu sper să pe zi, fie. nu? Da, Ce da. fiecare și Uite eu pe las, taică. uite pe tata, ce fericit e. Mor. Fericit tare, da. Frumos, frumos. Și prietenii mei, au venit toți. Acum deschis mașina. Asta mă scoate de față cu lumea, n-ai treabă. Uai.